Bună și bine ați venit la un nou video! Așa cum v-am promis în video-ul anterior, pe care dacă nu l-ați văzut o să vă las un link în descriere care să vă ducă direct către el, să nu stați să căutați, vă spuneam că o să fac niște ținute și niște ținute pe subiectul video-ului anterior, despre care am povestit așa mai mult teoretic și cu niște exemple fotografice inserate. Acum vreau să facem o treabă mai practică pe tema Quiet Luxury sau pe estetica Old Money, care vă spuneam eu acolo, ca să fac așa un mic rezumat, că mi se pare o direcție foarte importantă în modă în momentul de față, că mi se pare un mod foarte bun de a ne asigura că ne axăm mai mult pe calitate și mai puțin pe cantitate, că alegem piese mai durabile în garderoba noastră și care ne permit ulterior să avem o bază foarte bună a garderobei și pe care, lucruri pe care să le combinăm mai departe, chiar peste ani și ani de zile, cu cele care sunt în trend la momentul respectiv sau ele între ele ca atare, și în felul ăsta putem să avem o garderobă care să ne țină mult mai multă vreme, o garderobă mai durabilă, mai sustenabilă, mai prietenoasă cu mediul, cu planeta, care sigur ne permite și să avem cum să jonglăm și fără să reinvestim într-o garderobă nouă fiecare an sau la fiecare 2 ani, să putem să facem și o economie financiară, de ce nu? Dar făcând inițial o investiție, vă spuneam acolo care mi se pare mie că sunt brandurile mari care fac asta, sigur genul ăsta de estetică poate mai bine decât altele. V-am dat câteva exemple, v-am spus că nu este necesar să avem neapărat nivelul acela financiar ca să obținem estetica și ca să obținem și principiul până la urmă pe care putem să mergem. Există și alternative mult mai accesibile și v-am dat și acolo câteva exemple și o să vedeți și în garderoba mea câteva exemple de... Bine, sigur că nu sunt cele mai multe și eu mai am foarte mult de lucrat, dar făcând câteva ținute o să vă spun și de unde sunt articolele respective și care mi se pare mie că sunt investiții mai bune printre ele și unde mi se pare mie că mai am loc de îmbunătățit și de piese de adăugat. Vă spuneam că sunt aceste branduri mult mai accesibile pe care o să le vedeți acum prezentate la mine. Mă rog, unul dintre ele predomină, dar asta pentru că încă mai am și niște locuri de acoperit în garderoba mea, evident, dar toate la rândul lor. Ideea este că putem să obținem estetica și putem să obținem chiar și durabilitatea și să avem o garderobă de calitate, apelând la, mergând la, cheltuind în locuri mult mai accesibile decât, nu știu, The Row, ceea ce am adus ca exemplu în rândul trecut, sau Prada, sau Dior, sau branduri foarte, foarte costisitoare. Bun, am spus că pentru video ăsta o să mă axez pe ținute de primăvară-vară, pentru că suntem în sezonul de primăvară-vară, suntem în sezonul cald și nu cred că ar fi relevant și nu am putea purta ținute mai groase și dedicate sezonului rece foarte multe luni de acum încolo. Dacă mai este de interes subiectul la momentul respectiv, pot să revin prin toamnă cu un video cu estetica asta aplicată pe ținute de toamnă-iarnă, de sezon rece. Pentru început, o să vă arăt și această salopetă cu care am ales să deschid videoul, dar nu întâmplător, ci pentru că și ea mi se pare o reprezentantă foarte bună a acestui tip de estetică. Este o salopetă 3 sferturi, vedeți că rămâne până la cot, pantalonul merge până la genunchi, acoperă puțin genunchiul, cel puțin pe înălțimea mea de 1,60 m. În mod clar, poate să vină mai scurtă pe persoane mai înalte, dar iarăși este o lungime potrivită, decentă, nu este nimic foarte scurt, nu e nimic foarte strident. Este din in, are această culoare bleu maren. Se vede și textura, este foarte plăcută, respiră foarte bine, are nasturi de sus până jos și un cordon în talie. Se poate purta cu o pereche de flip-flop de genul ăsta din piele, mai elevați un pic și mai de stradă, nu chiar așa cu ceva de strand și de plajă neapărat. Se poate purta cu o pereche de Adidas și se poate purta și pentru seară cu o pereche de pantofi cu toc și haideți să vă și arăt. Iată cum se poate transforma destul de ușor ținuta asta cu o pereche de pantofi cu toc și cu o curea în talie. Am scos cureaua ei din cordonul, din materialul salopetei și am pus o curea de piele simplă, acest bej șters, un fel de grej,
Și îmi place foarte mult combinația asta de culori. Îmi place combinația asta și cu negru, dar și cu blămarin merge poate la fel, cel puțin la fel de bine. Acest maro mai copt, așa, un bej mai coniac copt cu negru sau cu blămarin și cu un bej mai deschis sau cu alb. Asta e o combinație, o combinație de culori care cred eu că este foarte rafinată și de bun gust în general și foarte potrivită esteticii acesteia. Și uite așa, am făcut salopeta asta care putea să fie o salopetă de, mă rog, mers la piață, de mers la mall, să zicem. Putem să mergem acum cu ea, eventual și la birou, de ce nu? Putem să o purtăm într-un mediu office care nu este foarte strict, să spunem, sau putem chiar și să o purtăm seara cu niște bijuterii mai speciale și cu o geantă plic. Și asta ar fi pentru început. Sigur că este doar o salopetă, deci am început așa cu încălzirea. Mai departe, ce cred eu că nu ar trebui să lipsească dintr-o garderobă rafinată, să spunem, mai departe, exprimându-ne așa, referitor la estetica asta, o pereche de pantaloni de in albi. Da, știu că nu toată lumea e confortabilă cu această culoare, non-culoare, știu că albul îngrașă față de negru care slăbește, dar știu și că există o croială de pantaloni pentru fiecare tip de corp, sau, mă rog, pentru 99% dintre ele, și că mai mult ca sigur, dacă căutăm și probăm suficient de mult, o să găsim o pereche de pantaloni albi în care să ne simțim bine și să arătăm bine. Asta este una dintre cele care m-au convins pe mine și în care am decis să investesc. Este o pereche de pantaloni de in de la Massimo Dutti. Am luat anul trecut, prin vară, și nu văd a măsura pe... Da, cred că este un M sau ceva de genul 38, cam asta e măsura mea la pantaloni aproape tot timpul. Pentru o ținută foarte clasică, foarte estivală și de inspirație marină, maritimă, venim cu o marinieră. Mariniera asta este o bluză, un tricou cropped de la Zara. Iarăși mi-a plăcut pentru că are mâneca asta puțin mai lungă și vine până aproape de cot. Este cropped și nu e nevoie să băgăm în pantaloni. Și asta este o rețetă foarte clasică și cu care nu dăm greș cu siguranță. Iată și ținuta. Cum vă ziceam, tricoul ăsta nu e chiar un tricou, e o bluză așa un pic mai plină, dar nu este... E răcoroasă, e foarte bună pentru vară, nu te încingi în ea. Are mânecă până la cot, e crop, nu trebuie băgat în pantaloni, merge perfect ca și croială estetică, simetrie, echilibru al ținutei cu pantalonii ăștia, care sunt așa ușor balon, dar nu sunt foarte umflați și pun în valoare talia, dacă vrem. Sigur, asta e alegerea mea, dar cum vă ziceam, pentru fiecare corp și pentru fiecare persoană există o pereche de pantaloni care să se potrivească cel mai bine. Am pus în picioare o pereche de spadrile. Spadrilele sunt luate de la Athena, sunt un brand grecesc, Adam's Shoes, sunt foarte ușoare, sunt foarte plăcute. Mi-au plăcut că sunt așa puțin mai inedite. Să vi le arăt un pic mai de aproape, că au designul ăsta așa un pic mai altfel. Au un pic de talpă, pentru că eu am nevoie de un pic de înălțime ca să cadă pantalonii mai frumos pe mine și pe înălțimea mea. Nu întotdeauna, dar uneori prefer să merg și pe puțină talpă, dar perioada asta, nu numai sezonul ăsta, dar în perioada asta se poartă iarăși din ce în ce mai mult tălpile cât mai plate și fără deloc platformă. Mă rog, asta este în trend acum mai mult decât platformele. Dar, iarăși, eu mai port și așa ceva pentru că mi se potrivesc destul de bine și mi-o pun silueta în valoare mai bine și mă arat mai armonios dacă am puțină înălțime. Dar nu este un must și nu asta e ideea. Ideea de estetică se păstrează. Putem să luăm o espadrilă cu talpa complet plată și să arate foarte, foarte bine, chiar poate mai bine. Am pus la gât o eșarfă, așa, cu portocaliu puțin jucăușă. Nu e un portocaliu foarte țipător nici el. Am așa un ușor mix de printuri pentru că am vrut să-mi aduc totuși personalitatea mea, touch-ul meu personal în toată
situația asta, în toată ținuta asta. Mie îmi place să amestec printurile, îmi place să am și o pată de culoare, nu întotdeauna, o să vedeți, dar uneori e frumos și mai ales la alb cu blămarin e nevoie de puțin roșu, roz, portocaliu, o culoare caldă. Eu nu am o eșarfă roșie, ar merge chiar și un ruj roșu, ar merge un cercel roșu, acum am pus o eșarfă portocalie. Mi se pare că eșarfa portocalie se leagă foarte bine cu o geantă așa, bejul ăsta cald, culorile astea așa dau într-un cărămiziu care se apropie foarte mult și asigură o armonie și un echilibru. Și asta e o ținută, zic eu, așa numai bună, lejeră pentru, nu știu, Riviera franceză, dar merge și pentru orice alt litoral unde vrem să mergem fiecare, în vacanță, la relaxare, cu iahtul sau cu ce are fiecare, cu barca cu bâsle. Da, cam asta este o ținută așa estivală, cum vă ziceam, inspirată din de inspirație marină. Pentru o ocazie mai elegantă, putem să punem la aceeași pereche de pantaloni un sacou alb. Un sacou alb, un off-white, alb murdar, ce e el? Alb cu alb sau alb cu bej, alb cu crem, combinațiile astea de culori deschise. Mă asigură așa și un aspect mai longilin și o armonie a siluetei, dar albul în general este o non-culoare foarte rafinată și dacă îl și păstrăm curat și îngrijit, arată extraordinar de bine. Mi se pare că eleganța supremă nu poate fi decât într-o ținută, adică, mă rog, exagerez, dar în general în ținutele all-white, îmi inspiră, ținutele all white îmi inspiră foarte multă eleganță și foarte mult rafinament și, bineînțeles, pentru asta trebuie să fie materiale de calitate, croieli frumoase și de calitate și care ne vin bine. Am pus și o pereche de pantofi cu toc, cu un toc nu foarte înalt, nu foarte gros, cu vârf ascuțit care să, iarăși, să lungească așa piciorul și să vină foarte bine în ansamblu, să lungească silueta și să ne asigure așa un aspect armonios. Putem să venim la toată treaba asta cu o geantă metalizată, pentru că este un element în trend în momentul de față, dar nu este ceva neapărat foarte țipător, adică dacă în toată ținuta asta, rafinată, simplă, elegantă, albă, all white, am o geantă care este puțin statement, bine, deși ea e foarte, foarte simplă, după cum vedeți, dar bine, asta am eu acum, poate aveți altceva, poate ați investit deja într-o geantă metalizată pentru că se poartă sezonul ăsta și aveți una care poate să fie și mai vizibilă. Atâta timp cât nu este un brand foarte recunoscibil sau nu este plină de logo-uri sau nu este foarte stridentă și de prost gust ea în sine ca articol, se potrivește. Un articol simplu, dar chiar dacă este într-o nuanță metalizată, se potrivește și cred că păstrează estetica și dăm și un touch de personalitate și de modernitate și de actualitate până la urmă, că este un element în tendință combinat cu restul ținutei care este foarte clasică și care se ar potrivi cu foarte multe alte accesorii, dar noi poate acum în anul ăsta alegem să ducem în direcția asta pentru că asta este estetica actuală în anul 2023. Cam asta este varianta cu pantaloni albi mai pentru ocazie. Sigur, cu pantaloni albi putem să facem mult mai multe ținute, foarte multe ținute, orice merge cu pantaloni albi, dar o să mă opresc aici ca să vă mai prezint și alte ținute, alte rețete de ținută, nu numai cu pantaloni albi. Iată și o ținută cu o rochie. Am adus o rochie pe care e o rochie no name, nu are o etichetă, nu știu de unde să o iau, dar mi-a plăcut foarte mult croiala ei și mi s-a părut că se potrivește cu estetica asta. O să încerc să vă las link în descriere pentru articole similare, nu știu în ce măsură o să reușesc, dar mă străduiesc cât pot eu de mult. Mi-a plăcut că are o croială lejeră, are o mânecă ușor bufantă, dar fără să fie foarte umflată și nu e neapărat un element de trend. E o mânecă destul de lejeră. Vine apropiată în jurul cotului, dar nu strânge cu un elastic. Este destul de amplă, are și buzunare, este lungă, dar nu foarte lungă. În picioare am ales să vin cu o pereche de pantofi cu talbă plată, cu o baretă peste la gleznă, mă rog, în cazul ăsta, și care au, sunt ei mai deosebiți, așa, și îmi place foarte mult cum arată. Au ei în sine o estetică mai elevată și un design minimalist, dar absolut deosebit în sine și unic. Sunt de la Il Paso, iarăși un magazin, un brand unde cred că putem să găsim foarte multe accesorii
clasice, dar așa și with a twist și care sunt foarte interesante și neplictisitoare. Așa, vesta este de la Zara. Vă mai spuneam eu că am găsit și găsesc și la Zara foarte multe și la H&M, foarte multe articole pe care le am de ani de zile, le păstrez bine și sunt acolo de bază în garderoba mea. Cred că aici cheia este să avem grijă să alegem articole cât mai clasice, pentru că dacă este un print foarte vizibil, un element de trend foarte evident, atunci nu numai că se cam umple orașul de articolul respectiv și o să umblăm toate îmbrăcate la fel pe stradă, dar nici nu o să reziste foarte mult în timp și, bine, sigur, dacă vrem să ne facem un moft, ne facem un moft, dar dacă vrem să luăm niște articole clasice, putem să le găsim și la magazinele astea, doar să avem grijă așa cumva, să trecem peste ceea ce e mai evident și să mergem la lucrurile care par așa mai understated, dar au o eleganță clasică, așa cum mi se pare mie că este această vestă, e puțin oversize. E tot de inspirație maritimă. Am păstrat ideea. Rochia este blămarin. Merge foarte frumos cu blămarinul de la vestă și cu acest, iarăși, alb murdar sau off-white, cum vrem să-i spunem. Am legat pantofii de vestă și pantofii au în sine, cum vă ziceam, un design inedit, dar foarte minimalist, așa că nu încarcă, dar totuși adaugă un element de interes. Și toată treaba asta mi se pare că merge bine cu o geantă care e un pic altfel, care să nu fie nici albă, nici blămarin, nici un bej șters, să fie tot geanta asta pe care am folosit-o mai devreme, un bej mai cald, așa, un maro deschis, mai cald și mai cu corp, nu foarte șters, cum ziceam, ca să fie un pic de element de contrast. Și, mă rog, aceeași gamă cromatică pe care v-am arătat-o și mai devreme cu salopeta blămarin, care v-am spus că îmi place foarte, foarte mult și mi se pare de foarte mare bun gust și asta e o rețetă în sine. Să folosim aceste trei nuanțe sau ceva asemănător. Merge și cu negru, cum vă ziceam, toată treaba asta. Bun, ce mai putem să facem cu rochia asta? Dacă vrem să mai elegantim așa puțin ținuta asta și rochia asta mai ales, putem să îi adăugăm și ei o curea din piele, o curea mai interesantă. Cureaua e și ea de bază în accesorizare, o curea trebuie să fie de calitate, trebuie să fie din piele sau, mă rog, dacă e dintr-un material textil, să fie ceva care să nu arate ieftin și prost. Și iarăși ne completează foarte frumos o ținută. Cred că trebuia să mai, da, să mai trag puțin. Așa, ca să pună talia în valoare foarte frumos. Deci, croiala rochiei în sine este frumoasă, dar este simplă, nu este ceva flashy, evident, țipător. Am potențat-o cu această curea care se vede că este și de calitate, are și un design mai inedit, potențează talia și dă așa o notă de interes. Și am pus o pereche de pantofi în picioare, ăștia sunt la Sochi de la CCC, o pereche de pantofi metalizați, auriu metalizat, așa, ca să o duc într-o notă puțin mai festivă, puțin mai elegantă, puțin mai de seară, dacă vrem, sau pur și simplu altfel. Și asta ar fi altă idee cu această rochie, ce mai putem face cu ea. Și ea este foarte versatilă, chiar dacă e o rochie, putem să facem styling și cu o rochie și se poate transforma destul de mult, după cum vedeți. Aici am vrut să vin cu o ținută tonală, una dintre obsesiile mele de multă vreme încoace, un fel de bej cu bej, dar nuanțe diferite. Nu e nicio problemă că sunt nuanțe diferite, ele merg foarte armonios împreună, se potrivesc frumos. Am pus și o pereche de pantofi bej, o pereche de mocasini de la Gino Rossi, de la CCC, crem, de fapt, care se potrivesc cu 90% din garderoba mea și care sunt absolut de bază de când i-am luat anul trecut. Cei mai versatili pantofi ai mei care pot fi purtați la nenumărate ținute. Pantalonii sunt de la COS, unul dintre magazinele mele preferate, nu are rost să mai insist, au lucruri foarte de calitate, au prețuri mai mari decât Zara și H&M, dar mai au din când în când și reduceri, plus că mai cumpere așa gradual piesele, investiția până la urmă rentează în mod clar. Am lucruri de la ei de foarte mulți ani de zile care se păstrează impecabil. Și
mâncare nu îmi pare deloc rău că am investit și le port în continuare cu foarte mare drag. Cam așa este de pe Shein. Iată aici ceva aparent complet, în completă discrepanță cu subiectul videoului de astăzi, cu acest gen de estetică și cu toate principiile pe care le-am emanat mai sus. Dar, așa cum v-am spus și în video anterior, ok, probabil că la un moment dat o să mă opresc din cumpărat de pe Shein, pentru că are o reputație foarte proastă, face niște lucruri foarte nasoale, dar încă în momentul de față sunt foarte multe lucruri care mă tentează, pentru că sunt destul de inedite, sunt lucruri pe care nu le găsesc în altă parte. Deci coiala asta de cămașă este, mă rog, acum am suflecat eu mâneca, dar are niște detalii absolut superbe. Felul în care este petrecută și legată la spate, detaliile de aici de la mâneci, sunt foarte multe lucruri pe care nu le găsim în magazine, nu mai spun COS, Massimo Dutti, dar nici Zara, H&M și așa mai departe, mai ales la prețul ăsta, mai ales la un raport calitate-preț de genul ăsta. În general, sunt foarte multe lucruri de proastă calitate pe Shein, sunt foarte multe haine de proastă calitate și din materiale proaste. Eu întotdeauna filtrez după bumbac și viscoză, ca să, mă rog, ca să am mai puține opțiuni și, bineînțeles, și doar și pentru că doar pe alea le vreau, adică nu mă interesează nimic altceva, nu mă interesează poliester, le elimin din start și cam asta este rezultatul. Îmi iau lucruri de genul ăsta, de care eu sunt foarte încântată. Este viscoză, cred că 90%, ceva de genul ăsta, și mă simt foarte confortabil în ea și, cum vă ziceam, are o croială foarte interesantă. Este un articol simplu, dar interesant în același timp și cam spre asta tind eu să gravitez în general, spre lucruri simple, dar interesante, cum erau și pantofii de mai devreme de la Il Paso, care sunt foarte minimaliști, dar cu un design foarte interesant. Așa mi se pare și cămașa asta și asta este, am găsit-o pe Shein, ce să fac. La ținuta asta eu aș pune tot o geantă bej ca să nu alterez deloc cromatica. Mă rog, mie așa mi se pare că merge, cel puțin din ce genți am eu, mi se pare că asta este cea mai potrivită. E o nuanță foarte apropiată de cea a pantalonilor. Sunt mai multe nuanțe de crem bej deschis, crem mai mult, unt, ceva de genul off-white, nu off-white, crem. Crem spre bej și se potrivesc foarte frumos între ele, într-o ținută monotonă monocromă tonală, care întotdeauna o să fie elegantă, pentru că, sigur, dacă sunt și lucrurile de calitate și dacă nu sunt scămoșate, destrămate, lăbărțate și mai știu eu cum. Dar, în general, ideea de a folosi aceeași culoare sau nuanțe diferite, intensități diferite ale aceleiași culori, asigură aspectul ăsta așa îngrijit. Și cam asta este prima idee cu această pereche de bermude. O altă rețetă frumoasă și clasică este bej cu bleu. O cămașă bleu cred că e un must în garderobă. Nu numai că merge la bej și la toate neutrele, dar merge la mult mai multe lucruri decât ne-am putea aștepta. Și e păcat. E păcat să nu avem o cămașă bleu în garderobă, mai ales ceva așa mai de calitate. Sigur, bumbac 100%, nici nu se pune problema de altceva. Cămașa asta mea e de la H&M. Sunt foarte încântată de ea. E unul dintre articolele foarte de calitate pe care le produce H&M-ul și îmi place foarte mult croiala, îmi place foarte mult cum vine. E destul de lungă, se poate purta în mai multe combinații interesante. Acum am băgat-o complet în pantalon, dar nu e o problemă, nu se vede, nu se simte nasol. Și am pus în picioare o pereche de spadrile pe care le-ați văzut și mai devreme, în care mi se pare mie că pot să potrivesc mai bine la toată ținuta asta. Geanta aș putea să o pun pe asta, pe care iarăși am luat-o din Grecia, din bazar de pe stradă. Este din piele naturală, dar nu este ceva ce pot să reproduc, așa că o să încerc să vă las în link-uri, în descriere, ceva similar. Dar mi se pare potrivită la genul ăsta de ținută o geantă în bandulieră, în niște culori apropiate, care complimentează așa și completează ținuta. E tot un bleu foarte deschis, cu un bej mai închis, mai cald și care armonizează așa frumos cromatica ținutei, zic eu. Iar așa o ținută lejeră pentru orice, pentru toată ziua până la urmă.
Poate să fie și de oraș, poate să fie și de litoral. Este potrivită pentru orice, nu este țipătoare, este de bun gust, este rafinată, zic eu, mie îmi place, evident. Altă rețetă clasică și cu care mergem la sigur, dar care este și foarte în trend în perioada asta, bine, poate pentru că toată estetica aia asta e în trend și contribuie la efectul ăsta, este un compleu. Și iată, pentru vară o variantă foarte simplă, integral Zara, badiul este H&M, dar compleul este Zara, khaki, iarăși o culoare foarte apropiată de neutre, o culoare care se poate combina și recombina cu foarte multe, understated și nețipătoare, evident. Am pus pantofii de mai devreme cei aurii pentru că am vrut să adaug așa o notă de ceva, nu știu să mă exprim foarte bine, să spun ce am vrut să fac, am vrut să adaug o notă de ceva, sigur că nu e nici de seară, nu e nici de ocazie, oricum este o ținută simplă, lejeră de vară, cu o pereche de bermude legere, cu elastic în talie, cu o cămașă simplă, lejeră. Se poate purta toată treaba asta. Am luat un body de la H&M pe mine de data asta cu un print, iarăși e un print, dar e un print de neutre care nu e foarte țipător. Nu e chiar o zebră, deși m-a întrebat lumea dacă e zebră. Nu este zebră, dar e un print abstract, un pic inspirat din printul de animal, dar ceva foarte quiet, așa, și nu țipător și nu flashy și nici măcar un animal print. Se poate purta, vă ziceam, cum am pus eu peste un body, se poate purta peste un costum de baie tot ansamblul ăsta și putem să mergem așa la plajă, putem să venim așa de la plajă, putem să avem o ținută de mers cu vaporul, ceva de genul ăsta în care să nu ne încingem, care să fie lejeră, bumbac, 100%. Punem o notă de interes cu pantofii și cam așa. Ca geantă, sigur, dacă mergem prin oraș, putem să purtăm fără nicio problemă o geantă de genul ăsta, așa, simplă, bej. Am legat bejul de la body cu bejul de la geantă. Putem să punem și în picioare o pereche de încălțări bej, dar nu neapărat, nu e musai, dar putem dacă nu avem și dacă nu vrem să punem ceva metalizat sau putem să punem și o culoare, dar putem să punem și Adidas, putem să punem foarte multe lucruri la genul ăsta de ținută, dar mă rog, asta a fost opțiunea mea în momentul de față, așa. Și am și purtat-o așa și m-am simțit foarte bine, foarte lejer și eu cred că e o ținută bună pentru plimbat prin oraș toată vara sau pe litoral sau pe unde vrem noi să mergem. Piesele se pot purta și separat și combina și recombina cu toate celelalte articole, că foarte multe merg între ele și aproape că am făcut aici o garderobă capsulă. Am vrut să vă arăt că se poate purta și duce și într-o zonă mai elegantă, pantalonul ăsta altfel foarte banal. Se poate purta și cu o pereche de tocuri, tocurile de mai devreme, pantofii, ăștia sunt așa un roz crem, ceva, roz crem off-white, cu vârf ascuțit, cu tocul pătrat, nu foarte înalt, ca să fie și comod. Am pus o cămașă cu broderie englezească de la Zara, foarte nouă, care este făcută așa să se lege, așa e acroită. Sigur că nu este neapărat un clasic, dar broderia asta este în sine un element clasic și old money și croiala este într-adevăr adaptată, modernizată, dar cred că se mai poate purta și peste foarte mulți ani. Eu pe asta o văd purtată și peste o roche și peste o roche furou și peste foarte multe alte variante. Iarăși este o piesă versatilă, am dus pantalonul într-o zonă în care poate nu ne așteptam să se poată duce cu ajutorul ei și cu o pereche de tocuri. Și ultima piesă, dar nu cea din urmă, pe care vreau să vă aduc în atenție, este o pereche de jeans, pentru că există și o pereche de jeans care se potrivesc foarte bine cu estetica asta și sunt, cred eu, foarte potriviți jeans și ăștia pe care sunt foarte încântată că i-am găsit, tot la cost. Jeans de denim închis, simpli, cu o croială lejeră. Bine, croiala era descrisă ca fiind tapered la ei în magazin, dar sunt destul de largi pe picior, sunt un tapered destul de lejer. Adică vine el fix aici și de aici începe să fie
lejer, complet lejer. Am pus o pereche de tocuri pentru că mi s-a părut că, na, pur și simplu culoarea pantofilor merge foarte bine cu blămarin și cămașa blămarin este tot de la cos. Mânecile suflecate, o estetică estivală, dar nu foarte. E mai degrabă o ținută de primăvară, în curând o să fie prea cald pentru jeans, dar cât mai merge, am pus și eșarfa de mai devreme, care să se lege bine cu pantofii și care, în general, mi se pare că merge foarte frumos cu blămarinul. Și, sigur, putem să punem sau nu o curea în talie, m-am grăbit acum și n-am pus. Putem să punem o geantă, tot asta, de exemplu, pentru că, iarăși, se potrivesc foarte frumos nuanțele astea, blue-ul cu bejul același sau foarte asemănător cu cel de la pantofi, deși bineînțeles că nu e musai și nu mai e de mult o regulă să asortăm geanta cu pantofi, dar dar o geantă așa cu pantofi ăștia n-au de ce să nu se potrivească și nu e nimic nici prea meci-meci, dar suficient de meci-meci cât să asigure așa o armonie, zic eu, estetică. Nu cred că are rost să insist cu blugii ăștia pentru că ei merg cu tot ce v-am prezentat până acum, dar ar merge perfect și am și purtat cu tricoul ăsta, ok, odată. Merg cu sacoul pe care vi l-am prezentat a doua oară, cel alb. Merg foarte bine cu această cămașă bleu. Și, sigur că merg și cu această cămașă bej. Opa! Deci, cred că asta e ideea pe care am vrut să o punctez. Oricum, blugii ăștia o să se potrivească cu tot ce v-am arătat până acum și foarte multe, dacă nu chiar toate, numai asta să mă gândesc așa în detaliu, dar cred că 99% dintre articolele din care am făcut, pe care am folosit ca să fac astăzi ținute, se potrivesc între ele combinate și recombinate. Deci, practic, am făcut și o garderobă capsulă, fără să intenționez neapărat treaba asta. Dar asta se întâmplă în general când avem croieli și articole clasice și care se potrivesc rulate foarte bine între ele. Cam asta este ce am vrut eu să vă aduc astăzi în atenție. Nu vreau nici să fie foarte, foarte multe ca să fie greu de urmărit. Pot să continui, dar aș vrea să mă opresc. Și nu este foarte multă culoare, într-adevăr. Am încercat să injectez așa câte un pic de culoare, pentru că și mie îmi place culoarea și uneori vreau să mă îmbrac numai în alb sau numai în negru sau numai în bej, dar a doua zi vreau să-mi pun și un pic de culoare. Vreau să alternez așa puțin. Dar vă mai spuneam eu, mi se pare că cea mai purtabilă culoare este albastru. Oricum, anul ăsta se poartă albastru cobalt și, bine, vara mai ales nuanțele mai deschise de albastru. Blămarinul este o culoare foarte elegantă și foarte frumoasă și mă o recomand cu încredere. Nu e neapărat o culoare. Sigur că e un fel de alternativă la negru până la urmă, dar cu astea, sigur, nu dăm greș și cu puțin khaki. În rest, putem să mai și injectăm un pic de culoare, dar mai discret, că nu asta e ideea acestui tip de estetică. Cromatica excesivă, cu siguranță, nu și-are locul în genul ăsta de estetică. Dar o ținută tonală o să fie întotdeauna ceva de bun gust, dacă sunt, cum ziceam, articolele de calitate. Și așa tot pot să vorbesc la nesfârșit, dar trebuie să mă opresc, deci eu v-am lăsat aici. Vă mulțumesc dacă m-ați urmărit până aici, vă mulțumesc pentru încurajare. Nu știu exact ce o să fie video următor, dar aștept comentariile voastre și sper să mă inspire. Și v-am pupat și ne vedem în vlogul de miercuri.